Iată cum ar trebui să-i o tragi soției tale dacă nu ai sculatare. Soțul meu are 63 de ani și a găsit o modalitate de a avea mereu o sculătare ca la 20 de ani. Totul datorită unui truc pe care oricine îl poate reproduce acasă în 5 minute. Înainte ca soțul meu să afle despre acest truc, penisul lui nu funcționa deloc. Am încercat toate metodele, am mers în mod constant goală, i-am dat o muiere regală, n-ai arrivat la până când mâna nu cade, dar nimic nu a ajutat. Am început să mă gândesc la divorț, pentru că orice femeie are nevoie de sex regulat. Totul s-a schimbat acum o lună. A văzut o rețetă pe Facebook și a făcut-o imediat. A doua zi m-a futut de parcă avea 20 de ani și era ultima partidă de sex din viața lui. Aveam crampe la picioare, nu mai avusesem niciodată 3 orgasme într-o singură noapte și acum se întâmplă în fiecare zi. Încă nu-mi vine să cred că soțul meu în vârstă mi-o trage mai tare decât ar putea o face orice tip de 20 de ani. Pentru a face această băutură, tot ce trebuie să faceți este să deschideți frigiderul. Această rețetă va începe să funcționeze în doar 30 de minute. Această băutură funcționează ca o Viagra naturală, dar nu provoacă absolut niciun rău organismului, deoarece este preparată din ingrediente naturale pe care oricine le are în frigider. Un om de știință român a dezvăluit rețeta acestei băuturi întregii Românii în videoclipul său care este disponibil la butonul de mai jos. Dacă vrei să știi cum să prepari această băutură și să devii un gigant sexual, dă click pe butonul Citește mai mult și notează rețeta. Dar fii avertizat, dacă nu urmărești acum acest videoclip, vei pierde pentru totdeauna șansa de a-ți recăpăta erecția și puterea. Deja mii de bărbați din toată România înregistrează videoclipuri despre cum băutura cu miere le-a redat sexul fierbinte și erecțiile de fier. În loc să aștepți miracole, apasă pe butonul Citește mai mult și prepară această băutură acum, în timp ce soția ta habar nu are ce sex fierbinte te așteaptă.